Salutare și bine ați venit la un nou clip. În acest clip vreau să vă arăt cum se aplică banda de teflon și să vă spun la ce ajută. Ideea de bază care e? Banda de teflon se aplică pe filet, în această zonă, în cazul în care, când strângem cele două părți, există un loc sau rămâne loc între cele două piese și apa, gazul sau ce mai vreți voi, își face loc între ele. De aceea se aplică bandă de teflon care este foarte, foarte bună și nu lipsește niciunui instalator. Așa că hai să lăsăm vorbăria. Acesta este un video explicativ în care pur și simplu vă arăt cum se aplică și să-i dăm bătaie. Avem aici o bandă de teflon. Presupunem că există un spațiu între cele două piese. Banda de teflon se aplică în același sens în care este făcut și filetul. Acum o să vă arăt efectiv cum se aplică banda de teflon. Se aplică ferm pe toată suprafața filetului, indiferent de ce piesă componentă aveți. Țineți de un capăt, veniți cu celălalt și aplicați pe toată suprafața filetului banda de teflon. Ea împiedică scurgerile de apă, respectiv scurgerile de gaz, deoarece etanșează foarte bine și este, cum am mai spus, nelipsită din trusa instalatorului. Nu trebuie pus foarte mult, în funcție de distanța pe care există între cele două piese. Se strânge cât se poate la mână, după care, bineînțeles, se strânge cu simț. Dacă este nevoie, se folosește și două chei pentru a ține contra și izolația noastră, așa între ghilimele, aplicarea bandei de teflon este gata. Demonstrativ pot să vă arăt în continuare cum se face îmbinarea, la fel la acest tip de racord. La fel, în sensul filetului, nu în sens invers, se aplică banda de teflon. La fel, foarte strâns, ea rămâne prinsă în funcție de distanța care există între cele două piese, se face grosimea. La fel, se înfiletează. Cu ok, tip papagal, putem ține contra și cu o altă cheie putem strânge. Cum am mai spus, e un clip demonstrativ în care vă arăt cum se aplică banda de teflon. Eu vă mulțumesc de vizionare. Dacă v-a plăcut acest clip, bineînțeles, dați-vă acolo un like, un share, un subscribe și un click pe clopoțel. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine, multă sănătate,
La revedere!